Dragul Imobiliare vă prezintă un imobil de o splendoare arhitecturală remarcabilă, unde luxul modern se îmbină perfect cu eleganța clasică. Această proprietate a fost gazda unor evenimente istorice importante și impresionează prin autenticitate și rafinament. Lumina naturală abundentă pătrunde prin ferestrele mari, cu arcade, punând în valoare spațiile interioare. Confortul termic este asigurat de încălzirea prin pardoseală și aerul condiționat. Imobilul dispune de o zonă elegantă de birou, ideală pentru lucru în condiții de confort maxim, și o zonă primitoare pentru oaspeți, cu acces direct spre terasă. Dormitorul destinat oaspeților se remarcă prin mobilierul din lemn masiv restaurat. Casa beneficiază și de un subsol uscat și bine ventilat, rezultat al consolidării fundației. Balustrada scării din lemn masiv este finisată manual, reflectând atenția la detalii. Mansarda oferă un cadru intim, parchetul din stejar, adăugând o notă suplimentară de eleganță. Baia, dotată cu cadă și televizor, garantează momente de relaxare absolută. Dormitorul matrimonial dispune de baie proprie, asigurând intimitate deplină și confort superior. Contactați-ne pentru o reprezentare imobiliară corectă și profesională a proprietății dumneavoastră.